Bine ați venit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 13 până pe 19 iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe lectura, vreau să vă mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență alături de mine la fiecare lectură, prin intermediul comentariilor, like-urilor voastre, gesturilor voastre de apreciere și, desigur, al fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem ce e important de știut pentru dragii mei din Gemeni în săptămâna 13-19 iulie. Ceva nevăzut. Descoperiri. Interesant. Încă o carte, te rog. Bun. Dragii mei dragi, ceva ce a fost ascuns prea mult timp sau nu s-a lăsat văzută, că e situație, că e o persoană, se pare că va ieși la iveală. Este nevoie de mai multă informație, se pare, asupra unei situații, așa că voi veți fi foarte deciși să descoperiți mai mult înainte de a acționa. Fiți atenți în această săptămână la litera mică, ca să spunem așa. Faceți mereu o verificare înainte, în special dacă aveți ceva probleme de sănătate. Gândiți-vă, cum să spunem, mai mult înainte de a avea încredere poate în cineva, mai ales dacă este cineva nou, sau înainte de a fi de acord cu ceva. Pentru că totuși să știți că ori sunt lucruri ascunse pe care voi nu le știți. Și este bine să fiți precauți. Foarte interesant că avem o energie masculină aici. Nu știu dacă voi lucrul ăsta, ori ceea ce nu se vede, vă face pe voi să fiți un pic mai sensibile așa și atunci trebuie să scoateți, indiferent că sunteți doamne sau domni, fiecare avem atât parte masculină cât și parte feminină. Pentru aceia dintre voi care simțiți că ceea ce nu se vede, ceea ce voi nu percepeți pe de-a întregul, poate să vă facă un pic mai sensibil, mai vulnerabil, să spunem așa. Eu aș zice că este un moment bun în această săptămână ca voi să vă arătați așa cum sunteți. Indiferent că sunteți bărbați, indiferent că sunteți femei. Și unul și celălalt, suferința este aceeași, chiar dacă poate unii o arată fățiși, alții o țin în interior, din orgolii, din dorința de a nu se lăsa văzuți și percepuți vulnerabili. Mai ales că aici avem și reîntoarcerea Afroditei, interesant, avem atât energie masculină cât și energie feminină. Eu aș spune că voi vă veți simți mult mai bine într-un anumit context. Faptul că voi vă arătați sensibilitatea, vulnerabilitatea, ca un paradox, vouă vă poate aduce, cum să spun, vă face mai atractivi și mai ales pe partea sentimentală. Vă face, nu știu, mai senzuali.
vă face să descoperiți încă o dată cum este să râzi, cum este să te bucuri. În mare parte, deci vorbesc strict pe parte sentimentală, indiferent că sunteți în pereche, indiferent că sunteți singuri. Această vulnerabilitate pe voi vă scoate în evidență, vă face bine, ca să zic așa. Unicul lucru de care trebuie să aveți grijă, și în special atunci când e vorba de acte, de promisiuni serioase, să le zicem așa, de sănătate iară, da? Aici trebuie să aveți un pic de grijă, dar pe parte sentimentală, eu aș zice că lucrurile nu stau rău deloc. Și mai ales pentru onorează-l masculinul. Să știți că, în special pentru partea masculină, pentru bărbați, nu este nicio rușine. Avea formația holograf și bărbații plâng câteodată. Niciodată nu este târziu, mai ales dacă aveți pe cineva lângă voi care apreciază această vulnerabilitate a voastră. Nu trebuie să fiți mereu puternici. Indiferent că suntem femei sau bărbați, toți suferim. Bun, haideți să dezvoltăm un pic ca să nu devenim melancolici și să vedem ce ne spune tarotul pentru dragii mei din Gemeni în perioada 13-19 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Avem lumea, 2 de bâte, judecata, pajul de spade și surpriza săptămânii. Dragii mei, pe parte de profesională și relațională, haideți să vedem, clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Gemeni, perioada 13-19 iulie, lumea, te rog, clarificăm, arcanul major, lumea. Interesant, se clarifică cu un alt arcan major. Lucruri importante. Haideți să vedem, clarificăm 2 de bâte. Clarificăm judecata. Clarificăm pajul de spade. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem. Pe plan profesional avem lumea. Nu știu dacă voi vă pregătiți de vreo călătorie lungă, poate chiar în altă țară sau mai departe. Dar lumea, pe parte profesională, să știți că îmi vorbește de niște rezultate vizibile. Ceva ce voi finalizați, ceva important din punct de vedere profesional sau un plan de-al vostru, voi vă atingeți un obiectiv și e un obiectiv major. Vă simțiți mulțumiți, vă dați seama că de fapt ați progresat, posibil unii dintre voi să primiți și aprecieri, promovări sau nu știu, vreo recunoaștere publică. Cert este că în sfârșit puteți începe un nou capitol. Un nou capitol cu toată experiența pe care voi ați acumulat-o până acum. Unii dintre voi probabil se gândesc să-și lanseze vreo afacere sau pur și simplu să schimbe un domeniu de activitate, dar nu oricum, ci printr-un succes. De unde provine toate aceste lucruri? De la faptul că, cu moderație, aici nu știu dacă zodia Săgetător vă spune ceva pe planul muncii sau zodiile fixe, Taur, Leu, Scorpion sau Vărsător.
Dar moderația în această situație îmi vorbește de faptul că voi ați lucrat foarte bine în echipă, ați încercat mereu să găsiți un echilibru între ideile colegilor sau ale colaboratorilor voștri sau ale șefilor și voi. Ați încercat pe cât ați putut poate să mediați anumite conflicte între voi și alte persoane sau, nu știu, între colegi. Da? Ați îmbinat, așa să spunem, mai multe activități și ați avut răbdare. Asta a fost un lucru foarte important, că ați avut răbdare, v-ați dat seama că acest proiect are nevoie de timp pentru a se dezvolta și asta v-a dus la această finalizare atât de bună a acestui proiect, a acestei situații. Pe partea banilor avem un 2 de bâte, un 2 de bâte care îmi vorbește de un posibil venit din ceva ce voi ați planificat cu destul de multă grijă. Ceva la care voi v-ați gândit foarte în detaliu și l-ați analizat foarte în detaliu. De unde a provenit? A fost ceva ce la un moment dat ați fi vrut să renunțați. Dar ce v-ați zis? Mai încerc o dată, să vedem, poate merge. Și a fost ceva ce, cum să spun eu, a fost inițial o situație de care vă cam detașaseți, dar nu ați renunțat. Nu ați renunțat, nu știu dacă zodia Fecioară vă spune ceva ce are legătură poate cu partea asta a banilor. Dar încercarea se pare că merge, pentru că acest 2 de bâte mie despre asta îmi vorbește, de un posibil venit și de o anticipare vis-a-vis de o anumită cheltuială. Nu știu dacă voi vreți să începeți vreun curs, că e practic, fizic sau online, sau să faceți vreo achiziție de ceva. Sunteți destul de precauți, știți ce vreți și eu aș zice că totuși ceva vă iese. Ceva bănuți vă iese. Cei care sunteți într-un cuplu, avem judecata. Dragilor, la voi, probabil nu cu foarte mult timp în urmă, ați avut ceva probleme în relația voastră cu acest 3 de spade. A existat o anumită tristețe, a existat poate o anumită tensiune, o anumită dezamăgire, o ceartă foarte puternică, poate un adevăr care a apărut și duritatea v-a lovit dur și pe voi, poate despre partenerul vostru. Poate că ați fost, pentru o perioadă temporară, ați fost separați chiar. A existat un conflict la nivel emoțional. Ce pot eu să spun? Nu știu cum ați încheiat, dar tind să cred că nu ați încheiat cum trebuie acea situație. Nu e de foarte de multă vreme, să-i spunem așa. Nu e un trecut foarte îndepărtat. De ce? Pentru că această situație se cere rezolvată cu judecata. Se cere o discuție sinceră, o asumare a unor greșeli, poate atât la voi cât și la partenerul vostru sau partenera voastră. Este ca o trezire în care voi începeți să vă dați seama de fapt ce este important pentru viitorul relației voastre. Nu trebuie să o vedeți ca pe ceva care musai trebuie să se termine prost. Asta depinde de fiecare dintre voi. Ce pot eu să vă spun că această săptămână, pentru cei care se află într-o relație și care rezonează cu acest mesaj, este o perioadă de claritate, o perioadă posibil chiar și de reconciliere, dar numai în urma unor discuții sincere, unor asumări a unor greșeli, în care fiecare trebuie să-și dea seama de fapt ce așteptări are de la această relație. Dar asta, cum am mai spus, depinde foarte mult de fiecare în parte. Cei singurei, poate că și de aici apare totuși această posibilă reconciliere.
unul dintre voi își va arăta sensibilitatea, își va arăta vulnerabilitatea. Cei singurei, avem un paj de spade, la voi provenit de la un 2 de spade întors. Voi ați ieșit dintr-o deziluzie, așa, dintr-o negare, aș spune. Nu mai stați să alegeți foarte mult. Aș spune că ați traversat o perioadă de blocaj emoțional, de teamă să luați o decizie la nivel sentimental, dar pe care se pare că o depășiți. Și ce este interesant cu acest paj de spade este că sunteți foarte curioși. Deveniți curioși, aveți dorința să explorați relații noi. Mare grijă, pentru că toată această curiozitate, bine, dacă asta vă doriți, eu de cine sunt eu să vă spun să nu o faceți, oricum rămâne la latitudinea fiecăruia, dar apare tendința asta să vă implicați foarte rapid în relații, uneori fără să analizați situația. De fapt, asta mi-arată pajul de spade. Da? Sunteți foarte doritori să experimentați la nivel emoțional. Chiar e posibil să atrageți, voi să fiți așa ca un magnet și să atrageți oameni noi în jurul vostru, prin energia voastră, prin entuziasmul vostru, doar că știți cum e cu implicarea asta foarte rapidă în relații, fără să vedeți de fapt, să cunoașteți persoana. Aici trebuie să fiți voi un pic atenți, pentru că aici categoric puteți fi voi. Surpriza săptămânii o aduce un 9 de bâte. O provocare, ia să vedem de unde vine, de la un 6 de cupe. S-ar putea ca o situație din trecut să nu vă dea pace. Oricineva din trecut, ori o situație din trecut, dar din trecutul îndepărtat, e ceva cu care ați mai avut de-a face, și care v-a cam obosit. Poate că nici nu vă așteptați. Dar cu noul ăsta de bâte aici tind să cred că surpriza pentru voi este acela că voi încă reușiți să rezistați, să fiți vigilenți, ca să spunem așa. Simțiți că nu trebuie să vă pierdeți poziția asta, adică ați muncit prea mult, chiar dacă a tot venit de-a lungul timpului, tot a apărut, că e o situație, că e o persoană, e ceva din trecutul îndepărtat care nu prea va da pace și aș putea zice, poate ați avut și mici progrese, să-i spunem așa, că alminter la ce ați fi luptat. Doar că nu e deloc confortabil. Nu este deloc confortabil. Mai poate să fie un lucru. Gânduri, emoții, amintiri care revin în viața voastră de mult și cu care vă luptați de ceva vreme. Poate să le dați uitări și nu reușiți. Poate să fie și acest lucru. Haideți să vedem acum și care este mesajul pentru voi, pentru această săptămână. Mesajul pentru dragii mei din Gemeni, săptămâna 13-19 iulie. Flacăra dorinței. Lasă aceste flăcări ale dorinței să strălucească și îndepărtează-te de drumurile întunecate. După cum bine vedeți, se repetă cam același mesaj de aici.
Cu alte cuvinte, nu vă pierdeți energia, nu vă pierdeți pasiunea, dar totuși evitați în această săptămână lucrurile neclare, lucrurile care nu se înfățișează pe deplin, în care voi nu sunt transparente, că sunt oameni, că sunt situații. După cum bine vedem, avem și acest mesaj final care spune practic ce am văzut încă de la începutul lecturii. Avem ca și numere 1, 7, 8 și 17, care poate să fie important pentru voi. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura pentru această nouă săptămână de vară. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.